Premierul s-a întâlnit în această dimineață la guvern cu activiști de mediu și unul dintre jurnaliștii bătuți zilele trecute într-o pădure din județul Suceava. Discuțiile au vizat îmbunătățirea sistemului de monitorizare a pădurilor, precum și evitarea unor situații violente împotriva activiștilor de mediu. Am cerut constituirea unui grup de lucru pe Sumal, din care să facem parte. Și avem promisiunea, să vedem. Grup de lucru care se va ocupa de ce anume? Grup de lucru ce se va ocupa pe dezvoltarea Sumal. Aplicația Sumal este foarte bună, nu e completă și nu produce efectele așteptate, tocmai pentru că unii nu vor să le folosească, alții nu se pricep, mai lipsesc câteva dezvoltări și vrem să venim în ajutorul instituțiilor. Am primit un mesaj foarte puternic de la premier că sub nicio formă, indiferent cine a avut sau nu a avut dreptate, violența nu și are locul. Am dorit să clarificăm ce face legislația acum și ce ne dorim să facă. În momentul în care avem legiferat termenul de avertizor public, acest lucru va fi descurajat. Acum la ce vă așteptați? Mă aștept, dar am primit doar declarație, încă n-am primit nimic concret. Dar aștept.